Ce face fetița? Papă covric? Bun covric. Da? Papă fetița covric? Da? Hai de acolo, hai de acolo, mami. Hai, vii la mami. Haide, hai că ți frig la picioruș. Haide. Nu-ți iau covrigul, poți să vii. Dragoste. Nu ți-l iau tu, mami. Hai la mami, hai, haide, hai. Așa, hai cu covrigul la mami, haide. Nu, hai. Hai la mami, hai de acolo. Hai la mami, hai. Haide, hai că am găsit un ciorapel de fetiță. Am găsit un ciorapel de fetiță. Hai, uite, hai că am găsit ciorapel, hai. Hai încoace, hai să dăm ciorapelul la fetiță, hai. Așa. Bravo, mami, bravo. Hai să dăm ciorapelul la fetiță. Mama lui de ciorapel și de iubire păpăceasă. Păpăceasă. Da. Tu vrei aparatul de-ți dau ciorapelul? Da?